Da, și onorat să fie Dumnezeu în dimineața aceasta, Cel care a făcut cerul și pământul, mare și izvoarele de apă și pe om după chipul și asemănarea sa, am vrea ca în dimineața aceasta bunul Dumnezeu să ne vorbească prin Sfânta Scriptură și facă bunul Dumnezeu să ni le pune la inimă și să înțelegem cât de mult ne iubește Dumnezeu în bunătatea Lui. Dumnezeu să fie binecuvântat. Doresc să laud, să în dimineața aceasta doresc să citesc câteva cuvinte din Sfânta Scriptură, din Ieremia, capitolul 34, aici unde vorbește cuvântul lui Dumnezeu, prorocie asupra sorții lui Zedechia. Am vrea ca prin cuvintele lui Dumnezeu în dimineața aceasta să ne vorbească și nouă și știm că cuvântul lui Dumnezeu este și prorocit totodată și Domnul să fie binecuvântat. Amin. Iată cuvântul spus lui Ieremia din partea Domnului când Nebucadnețar, împăratul Babilonului cu toată oștirea sa și toată împărățiile pământului de sub stăpânirea lui, și toate popoarele făceau război împotriva Ierusalimului și împotriva tuturor cetăților care țineau de el. Așa vorbește Domnul Dumnezeul lui Israel. Du-te de spune lui Zedechia, împăratul lui Iuda și zii. Așa vorbește Domnul. Iată, dau cetatea aceasta în mâinile împăratului Babilonului și o va arde cu foc. Și tu nu vei scăpa din mâinile lui, ci vei fi luat și dat în mâinile lui și vei da ochi cu împăratul Babilonului. El îți va vorbi gură către gură și vei merge în Babilon. Nu mai ascultă cuvântul Domnului Zedechia, împăratul lui Iuda. Așa vorbește Domnul despre tine. Nu vei muri ucis de sabie, ci vei muri în pace. Cum au ars miresme pentru părinții tăi, vechi împărați, care au fost înaintea ta, tot așa va arde și pentru tine și te vor jeli zicând, vai Doamne, eu am rostit cuvântul acesta, zice Domnul. Prorocul Ieremia a spus aceste cuvinte lui Zedechia, împăratul lui Iuda, la Ierusalim. Pe când oasea împăratul Babilonului lupta împotriva Ierusalimului și împotriva tuturor cetăților, celorlalte cetăți al lui Iuda, împotriva lui Lachisului și Azechia, care acestea erau cetățile care rămăseseră în toate cetățile întărite a lui Iuda. Amin. Iată-ne înaintea lui Dumnezeu și aici ne vorbește cuvântul lui Dumnezeu. De acest împărat al lui Iuda vorbește de Zedechia, acest om al lui Dumnezeu care spune cuvântul lui Dumnezeu. Dumnezeu a făcut o lucrare minunată pentru el. Dacă ne uităm cu băgare de seamă la acest om care spune cuvântul lui Dumnezeu, era un om după voia lui Dumnezeu, era un om plăcut înaintea lui Dumnezeu și spune cuvântul lui Dumnezeu că în momentul când o găsit Dumnezeu cu cale la vârsta de 42 de ani, Dumnezeu l-a trimis pe Isaia la el și i-a spus așa, pune-ți casa în rânduială că vei muri și nu vei mai trăi. Și acest om care era plăcut înaintea lui Dumnezeu spune cuvântul Domnului că atunci el a făcut un lucru pe care ar trebui să facem și noi astăzi. Ar trebui și noi să ne raportăm ca acestui om care a venit înaintea lui Dumnezeu cu rugăciunea lui, cu căință și cu lacrimi. Și spune cuvântul lui Dumnezeu că după ce Isaia i-a prorocit că va muri și nu va mai trăi, spune cuvântul Domnului că acest om s-a întors cu fața la perete și a început să plângă și a făcut următoarea rugăciune, o rugăciune foarte scurtă. Spune că acolo, cu lacrimi, spune, Doamne, adu-ți aminte.
Adu-ți aminte că am umblat în credincioșie înaintea ta și am făcut ce este bine înaintea ta. Dumnezeu, eu a ascultat rugăciunea și spune cuvântul Domnului că după ce a plecat Isaia, nu a ajuns la poarta cetății care dă în cetate și Domnul l-a întors înapoi și a spus că du-te înapoi la Zedechia și spune că i-a mai prelungit firul vieții lui încă cu 15 ani. Vă dați seama că omul acesta, Dumnezeu i-a făcut un hater atât de mare și a venit Isaia la el și i-a spus: iată că Domnul vrea să-ți mai prelungească firul vieții cu 15 ani. Și a pus el o condiție ca și cum nu ar fi fost încrezător că Domnul face lucrul acesta pentru el. Și Domnul i-a făcut și hatărul acesta. Dar vă dați seama că acest om totuși nu a fost plăcut după ce a fost vindecat, după ce a fost pus în rânduială de Dumnezeu și să mai trăiască. Spune cuvântul Domnului că acest om nu a căutat în totul să-l aducă în evidență pe Dumnezeu, că i-a făcut Dumnezeu multe hatăruri și mai ales că Dumnezeu l-a scăpat de la moarte. Dar vă dați seama că în loc să pună în valoare lucrarea lui Dumnezeu și să le spună la toți cei care îl cunoșteau, să spună că uitați ce a făcut Dumnezeu pentru mine. Și au căutat mai degrabă să le aducă lor, celor care îi veneau în vizită la el să-l vadă, le aducea în altă impostază, le aducea să pună în valoare cine este el de fapt și câtă avuție are el ca și împărat. Dar uitați-vă că Dumnezeu nu i-a plăcut lucrul acesta. În loc să-l mărească pe Dumnezeu, în loc să-l slăvească pe Dumnezeu, acest om au căutat mai degrabă să ajungă să fie vestit că este un om bogat, un om cu multe avuții. Și uitați-vă că de multe ori și noi astăzi, de multe ori în pornirea noastră, în umblarea noastră, în loc să-L scotem în evidență pe Dumnezeu, că ne-a salvat viața noastră, ne-a chemat conștiința mai devreme la pocăință și ținând cont că Dumnezeu s-a îndurat de noi și a făcut o lucrare minunată prin Domnul Iisus Hristos, mi-am adus aminte de acea lucrare minunată prin care Domnul a vestit chiar și lui fratele Cornel în dimineața aceasta. Și vreau să-i mulțumesc lui Dumnezeu pentru acest mare har. Vreau să vă spun că mă duc cu mintea la acest împărat pe care trebuia să rămână credincios Domnului mai departe, așa cum a menționat el. O menționat în rugăciunea lui: adu-ți aminte că am umblat în credincioșie și am făcut ce este bine. Dar omul acesta a ajuns într-o situație deosebită în care Dumnezeu o găsit cu cale să-l ducă în Babilon. Și uitați-vă la felul cum s-a raportat el. Și Dumnezeu a făcut o lucrare minunată pentru el. A făcut un lucru pe care să se întâlnească cu împăratul Babilonului, că împăratul Babilonului a împresurat tot Ierusalimul și a căutat și a luat rob pe toți și mai ales și pe împăratul lui Iuda. Uitați-vă, în ce măsură s-a întâmplat această lucrare. Dar Dumnezeu i-a vestit o lucrare lui minunată și uitați-vă ce spune cuvântul Domnului. Așa vorbește Domnul Dumnezeul lui Israel: du-te și spune lui Zedechia, împăratul lui Iuda, și zi: așa vorbește Domnul, iată, dau în cetatea aceasta
în mâinile împăratului Babilonului și o va arde cu foc. Și tu nu vei scăpa din mâinile lui, ci vei fi luat și dat în mâinile lui. Vei da ochi cu împăratul Babilonului, îți va vorbi gură către gură și vei merge în Babilon. Nu mai ascultă cuvântul Domnului, Zedechia, împăratului Iuda. Așa vorbește Domnul despre tine. Nu vei muri ucis de sabie, ci vei muri în pace, cum au ars meresme pentru părinții tăi, vechi împărații care au fost înaintea ta, tot așa vor arde și pentru tine și te vor jeli zicând, vai, Doamne, că și eu am rostit cuvântul acesta, zice Domnul. Lăudați să fie Dumnezeu! Uitați-vă că Dumnezeu nu l-a nimicit, că putea să-l dea în mâinile împăratul Babilonului. Putea să facă orice, pentru că așa a fost, așa o vorbit cuvântul lui Dumnezeu pentru Ierusalim și trebuia să fie această cetate arsă cu foc, pentru că așa a vrut Dumnezeu, pentru că din neascultare și pentru că nesupunerea pe care o dovedit-o copiii lui Israel, i-a dat Dumnezeu pe mâinile împăratului Babilonului. Și uitați-vă în ce impostază a ajuns acest împărat, că pentru că Dumnezeu a găsit cu cale să nu-l nimicească, dar a ajuns să-i vorbească împăratul Babilonului, să-i vorbească gură către gură cu el și să înțeleagă că Dumnezeu este bun și drept și i-a dovedit încă o dată că Dumnezeu este la fel de bun cu el și i-a dovedit că nu va fi omorât de împăratul Babilonului, că putea și el să intre în această ipostază, dar uitați-vă că Dumnezeu i-a făcut o promisiune și a zis că nu vei muri ucis de sabie, ci vei muri în pace. Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți la lucrul acesta, ca tot ceea ce ne vorbește cuvântul lui Dumnezeu este totodată și o prorocie. Dumnezeu să fie binecuvântat. Am vrea ca în dimineața aceasta cuvântul lui Dumnezeu să ne slujească de mântuire. Dumnezeu în dimineața aceasta să se îndure de noi, să ne ajute ca prin tot ceea ce facem noi, cu vorba sau cu fapta, cu totul să fie spre slava și gloria lui Dumnezeu, să înțelegem că Dumnezeu ne vrea viața noastră, ne vrea mântuirea noastră și am vrea ca în dimineața aceasta toți cei care ascultă cuvântul lui Dumnezeu, cei care ne ascultă de pretutinde, am vrea ca Dumnezeu să se îndure, să lucreze la inima lor și chiar dacă nu au înțeles pe deplin, eu știu un lucru, că Dumnezeu se face înțeles în vremurile acestea, pentru că ați observat și noi știm lucrul acesta. Cuvântul lui Dumnezeu se propovăduiește oriunde, și pe stadioane, și pe se propovăduiește cuvântul lui Dumnezeu, și la radio, și peste tot, și la televiziune, oriunde, cuvântul lui Dumnezeu este propovăduit. Dar lucrul acesta ar trebui pe fiecare dintre noi să înțelegem că este vremea când Domnul Iisus este gata să vină pe nori de slavă și ne va prinde așa cum ne va prinde ca și cum am merge la un fotograf și cum ne punem, cum ne așezăm să fim cât mai plăcuți acolo, să arătăm bine într-o fotografie, așa ne va prinde, pentru că chiar dacă am vrea noi să schimbăm acea fotografie care mi se pare că nu este bună, fotograful poate să ne spună un lucru. Știți ce? Dacă vrei să ieși mai frumos, trebuie să stai într-o poziție în care să te prindă aparatul așa mai bine. Așa va veni și va fi și venirea zilei Fiul Omului și
ne va prinde așa, frații mei, fiindcă așa spune cuvântul lui Dumnezeu, ne va găsi cuvântul, ne va găsi așa venirea Domnului Iisus, așa cu ce ne-am îndeletnicit în viața aceasta, fie că am căutat pe Dumnezeu, este bine lucrul acesta, fie că am căutat lucrurile acestea pământești și lucrurile acestea vor spune despre noi cât de mult am căutat noi, Dumnezeu să ne binecuvinteze, să facem în așa fel, să nu căutăm cum, după ce spune cuvântul lui Dumnezeu pe acest împărat al lui Iuda, după ce a fost vindecat, după ce a fost de Domnul, a fost, cum s-a spune, scos de la moarte și i-a dăruit o nouă viață la acestui împărat, facă bunul Dumnezeu ca în dimineața aceasta cuvântul lui Dumnezeu să înnoiască mintea, inima noastră și să înțelegem că nu mai este mult și Domnul Iisus va veni pe nori de slavă și să precupețim vremurile acestea pe care le trăim înaintea lui Dumnezeu. Dumnezeu să ne binecuvinteze și facă bunul Dumnezeu ca în toate lucrurile să facem voia lui Dumnezeu, că voia lui Dumnezeu este cea mai bună. E adevărat că de multe ori nu ne convine, ca și fire pământească, de multe ori voia lui Dumnezeu nu este cea mai bună, că spunem că este mai greu de suportat, dar uitați-vă că dacă ne uităm cu băgare de seamă, când luăm un tratament, o pastilă când te doare capul și vezi cât de amară este pastila aceea, dar știind că pastila îți aduce un remediu ca să nu te mai doară, faci tot posibilul și ai spune așa, Doamne, iau și două, nu una, numai ca să-mi treacă. Dar știm că cuvântul lui Dumnezeu este cel mai bun remediu pentru noi ca să trăim veșnic împreună cu Dumnezeu. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Aș dori înaintea lui Dumnezeu să aduc o rugăciune și să-i mulțumesc lui Dumnezeu pentru acest mare har. Și mă opresc aici și doresc ca bunătatea lui Dumnezeu să cuprindă pe fiecare dintre noi. Facă bunul Dumnezeu să binecuvinteze grupul acesta și în toate fie lăudat numele Lui. Amin. Înaintea Ta, Părinte scump și minunat din ceruri, Tu care faci toate lucrurile noi, în dimineața aceasta, Doamne, îmi plec ființa mea înaintea Ta, Doamne, și Îți mulțumesc că bunătatea Ta nu s-a sfârșit față de noi și se noiesc în fiecare dimineață, Doamne, prin harul Tău, prin bunătatea Ta, Doamne, împroșten inima înaintea Ta și Îți mulțumesc, Doamne, pentru acest mare har pe care îl trăim înaintea Ta. Nu-i meritul nostru, Doamne, este meritul Domnului Iisus Hristos, care din dragoste, Doamne, ai fost atârnat între cer și pământ, Dumnezeule, pe lemnul cruce, Doamne, Ți-ai dat viața pentru noi, Doamne. A curs sângele Tău sfânt și minunat, Doamne, pentru noi, ca prin harul Tău, Doamne, prin sângele Tău, Doamne, să fim salvați, prin sângele Tău să fim mântuiți, Doamne. Îți mulțumim în dimineața aceasta pentru această mare lucrare în care ne-ai convocat și pe noi. Dumnezeule, binecuvintează-ne așa cum stăm înaintea Ta. Binecuvintează platforma aceasta, Doamne. Binecuvintează, Doamne, și păzește-o în numele Domnului Iisus. Te rugăm frumos, Doamne, chiar dacă este o biserică virtuală, Doamne, Tu Te prezinți în această lucrare, Dumnezeule. Tu Îți faci numele Tău de slavă cu fiecare, Doamne, care din dragoste, Doamne, vin aici, Dumnezeule, la întâlnire cu Tine. Doamne, Îți mulțumim pentru acest mare har. Îți mulțumim pentru dragostea Domnului Iisus Hristos. Îți mulțumim frumos că Tu, Doamne,
Vei lucra mai departe cu semne și minuni. Te rugăm frumos, Dumnezeule, îndură-te în dimineața aceasta, binecuvintează orice inimă, orice suflet, Doamne, care este prezent înaintea Ta și pe cei care ne ascultă online, Doamne. Mă rog înaintea Ta, Dumnezeule, te rog să trezești România, Doamne, te rog să te trezești inimile noastre, Doamne, ajută-ne, Tată din ceruri, să precupetim vremurile acestea pe care le trăim înaintea Ta. Ajută-ne, Tată din ceruri, dă-ne înțelepciune, Doamne, dă-ne putere de la Tine, Doamne, ajută-ne, Doamne, să punem preț, Doamne, pe lucrurile acestea care sunt veșnice, Doamne, care ni le prezinți, Doamne, prin cuvântul Tău, prin prorocii, Doamne, mă rog înaintea Ta, ai în vedere, Doamne, această lucrare mai departe. Mă rog înaintea Ta pentru slujitorii Tăi. Mă rog înaintea Ta. Mă rog înaintea Ta, Dumnezeul lui Avram, Isaac și Iacov. Îndură-te, fratele Cornel Miclea, Doamne, care în dimineața aceasta s-a pus la Doamne, înaintea Ta, Doamne, să ne slujească, Doamne, să fie, Doamne, înaintea Ta, Dumnezeule, binecuvintează-i familia, binecuvintează-i slujirea, Doamne, mă rog înaintea Ta, îndură-te, Doamne, mă rog pentru fratele Cugiță Vaipan, Doamne, mă rog pentru sănătatea lui, mă rog pentru slujirea pe care o face înaintea Ta, Doamne. Te rog frumos, binecuvintează-i familia. Mă rog pentru sora Rodica, Doamne. Mă rog pentru copiii lor. Dumnezeule, lucrează cu milă și îndurare, Doamne. Tu știi, Doamne, că au trecut printr-o grea încercare. Dumnezeule, te rog în dimineața aceasta, întinde-ți mâna, Doamne, cea binevoitoare, Doamne. Te rog să le mângâi. Te rog să le îmbărbătezi, Doamne, mă rog înaintea Ta, aduc familia Hozan, Doamne, ca Tu să o binecuvintezi, mă rog pentru fratele Ilie, Doamne, mă rog pentru sănătatea lui, mă rog pentru slujirea pe care o face înaintea Ta cu dăruire, mă rog înaintea Ta pentru sora Oltea, Doamne, mă rog pentru această lucrare de traducere, care Tu, Doamne, lucrezi minunat prin ea, Dumnezeule, te rog frumos să-i dai putere, te rog frumos să-i dai sănătate, te rog frumos, Doamne, să-o învrednicești în această lucrare, mă rog pentru fratele Raj, Doamne, mă rog pentru fratele acesta, Tu știi, Doamne, cât de mult iubește numele Tău, cât iubește cuvântul Tău, Doamne, te rog în dimineața aceasta, întinde-ți mâna peste el, Doamne, te rog frumos să-i dai toate cele necesare, pentru că Tu știi, Doamne, este un popor sărac, Doamne, au nevoie de multe, Doamne, dar eu știu un lucru, Dumnezeule, că Tu știi de ce are nevoie, dar te rugăm frumos, ca și biserică, mă rog înaintea Ta, Doamne, pentru sănătatea lui. Mă rog pentru slujirea pe care o faci înaintea Ta. Binecuvintează-i poporul, Doamne. Binecuvintează, Doamne, în dimineața aceasta. Binecuvintează și pe cei care sunt alături de el, Doamne, care îl ajută în lucrare, te rog frumos să-i scoți lucrători destoinici, ca să fie, Doamne, un lucrător destoinic înaintea Ta. Mă rog înaintea Ta, mă rog pentru fratele Vasile Sofronii, Doamne, mă rog pentru sănătatea lui, pentru slujirea pe care o faci înaintea Ta, mă rog pentru soția lui care este la pat, Doamne, te rog frumos să-i trimiți înviorare de la Tine, te rog să o cerceteze în clipa aceasta, Doamne, eu știu că Tu poți, Doamne, și că toate sunt cu putință înaintea Ta. Un cuvânt, dacă spui, totul este de ajuns. Așa cum ai spus, Doamne, așa cum a spus, Doamne, sutașul înaintea Ta, Dumnezeule, ai în vedere, Doamne, orice inimă, orice suflet
care, Doamne, este prezent în locul acesta, pe grupul acesta care către Rai. Mă rog pentru fratele Adrian, Doamne, mă rog pentru sănătatea lui, pentru slujirea pe care o face înaintea Ta. Mă rog, Tată din ceruri, ai în vedere, Doamne, în dimineața aceasta și pe cei care mai sunt prezenți, Doamne, pentru sora Michelle, Doamne. Mă rog, Tată din ceruri, îndură-te, Doamne, binecuvintează-i, Doamne, te rugăm frumos. Știu că Tu ai toată puterea în ceruri și pe pământ. Cercetează, Doamne, întărește, Doamne, îmbărbătează-ne, ajută-ne, Tată din ceruri. Te rog frumos, Dumnezeule, mă rog și pentru cortul meu, Doamne, mă rog pentru copilașii mei, mă rog înaintea Ta, mă rog pentru nepoții mei, Doamne, mă rog pentru nevasta mea, Doamne, mă rog înaintea Ta ca Tu să ne dăruiești puterea Ta, să ne ajuți, Doamne, să Te slujim în continuare. Ajută-ne, Doamne Iisuse, să Te slujim necondiționat, deși, Doamne, de multe ori, Doamne, Osana, aleluia, suntem înconjurați, Doamne, și suntem, Doamne, așa cum știi, Dumnezeule, dar vrem în dimineața aceasta, ajută-ne, Doamne, ca privirea noastră să fim, Doamne, cu ochii atintiți spre răsplătire. Ajută-ne la lucrul acesta. Binecuvintează-ne mai departe, Doamne. Te rugăm frumos. Binecuvintează, Doamne, în continuare cântare de laudă, cuvântul Tău, tot ce se va face și va produce în locul acesta, dar pe Tine, Doamne, vrem să Te alegem totdeauna în viața noastră ca Domn și Stăpân. A Ta să fie slava, gloria și onoarea, iar a noastră să fie smerenia și pocăința de acum și până în veșnicie. Amin.